Salutare! În acest clip o să vă arăt cum mi-am demontat bara din față la Passat. Am făcut această operațiune deoarece a trebuit să schimb un bec xenon din far. E bine să le schimbați pe amândouă când faceți această operațiune. Am reparat și o fisură într-un furtun de la lichidul de parbriz. Vizionare plăcută! A fost necesar schimbarea unui bec xenon. A trebuit să dau bara jos, vă trebuie niște truse de scule, niște torxuri cu prelungitoare, cricul, am dat jos borna, am demontat borna doar pentru siguranță, întrucât am lucrat și la becuri. Am virat spre dreapta volanul maxim pentru a avea acces la roată, la aripă. Am ridicat mașina pe cric, am desfăcut cele 3 torxuri pentru a detașa plasticul protector la aripă. Aici trageți puternic de plasticul care protejează aripa. O să iasă puțin cam greu. După ce îl îndepărtați, o să aveți acces la 2 piulițe din plastic care țin bara. Acestea sunt piulițele. Aici avem mai mult acces, dincolo este și vasul de la lichidul de parbriz. Se desfac cu tubulare de 8, din câte amintesc eu, nu mai țin minte exact. Am desfăcut torsurile din partea de jos ce țin bara prinsă de scut, puțin caruginite, am și dat cu un spray antirugină pe ele. După cum spuneam, operațiunea am realizat-o deoarece mi s-a ars un xenon pe farul din stânga. Și celălalt îmi vede destul de roz la această oră, nu l-am schimbat atunci, lucru ce regret pentru că trebuie să mai fac o dată operațiunea asta. Indicațiile să le schimbați pe amândouă, chiar dacă numai unul s-a ars. După ce am desfăcut nu mai știu câte torxuri, am desfăcut și în partea cealaltă șuruburile ce țin bara. Aici am trebuit un prelungitor mai lung, trebuie să ies în exterior cu el că n-am putut să-l introduc în interior cheia, deoarece este vasul de la lichidul de parbriz, vas ce la mine avea o fisură pe un furtunaș. După un anumit timp pierdeam prin față pe la roată tot lichidul de parbriz.
Am desfăcut torsurile de sus. Astea sunt pentru faruri. Eu v-am spus să am dat și farurile jos. După ce desfaceți aceste torsuri, mai sunt două torsuri jos la bară în fața roții. Acestea sunt șuruburile care mai țin masca de aripă. După ce se desfac în ambele părți, se trage ușor, eu am tras destul de puternic, nu mă așteptam să vină așa repede bara. Se trage ușor în față, sare dintr-o parte, se merge în partea cealaltă și la fel se desprinde bara. Acum mai este în partea dreaptă, dacă vreți să o desfacem de tot, să o desprindem tot de mașină, se putea lucra la faruri și e doar așa că e un pic depărtată. Dar dacă vreți să o dați jos de tot, să o schimbați, să puneți alta, ar trebui să desfaceți două mufe astea tâmpite, care de-abia le-am desfăcut, erau înțepenite bine de tot. Se desprinde de pe un suport mufele, o să coboare mai jos. Aveți grijă mare la mufă să nu o rupeți cum am făcut eu de altfel. Am văzut o chestie pe net, să bag o monedă și să apasă pe ea și atunci iasă mufa mai ușor. Aici se scoate un furtunașul de la spălătoarele de la faruri. Se trage masca în față și gata, ați rezolvat problema. Balta aceea este de la lichidul meu de parbriz. Am tăiat furtunul și am scăpat popii pe rost, l-am adăugat. Acestea sunt mufele care se scot. Mi-ar fi de folos să dați subscribe și un share la clip. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc pentru vizionare. Până data viitoare, la revedere!